Laudă pe Domnul suflete, laudă-L și mulțumește. Ori și unde, în tot locul, pe Tatăl Mântuitorul. Când era în robie, cu mână tare l-a izbăvit. Din afară
Ca rege al său pentru
planeta Pământ cu oamenii aceia pe care și-i dorește să-i dea slavă lui Dumnezeu. La aceea le-a uns un rege. Un rege. Pentru acel rege vreau să recit o poezie. La prezentul cel trăim, confuz și cu regrete, când se caută ulei, întrebând de el mereu. În prezentul confuz, lumina este insuficientă. Soarele parcă i-a pus, luna parcă s-a ascuns. Stelele se ridică tot mai sus, lumina pare tot mai mică. Trăim amurg, este eclipsă, de-ar trece odată amurgul. Să apare lumina cu raza, să nu se mai vorbească în pilde, în profeții să nu se bâșbâie, să se vadă adevărul lămurit, să nu poată fi tăgăduit. De a-i fi aproape, să pot veni, să te vizitez, să-mi împlinesc dorința, n-aș ezita o clipă pocăința, mi-aș prezenta pocăința ca tâlharul pe cruce răstignit și pocăit. Doresc să am frații toți cu mine, să le pot arăta starea inimii transformată în timpul legii harului. Aștept să se producă urcarea regelui petrol și recompensa neamurilor din punct de vedere, din punctele cardinale. Vom recunoaște cele amintite, le vom saluta cu un bun venit, că timpul luminat va fi sosit. Trecutul rămâne doar un vis. Cu veștile lui, cu amintiri în domeniul trecutului, că Domnul veștilor bune va domni în centrul pământului, încununat cu cununa slavei, strălucind pe capul lui, pământul nou va fi luminat până la ultimul om. Iar omenirea plină de fericire, bucuria pe fețele lor va radia, omenirea mântuită va cânta, va fi împlinit capitolul 5, Matei, va fi înlăturat scepticismul, toți conservatorii vor fi noiți, noutatea va fi pentru toți, trăiască regele de drept. Amin. Mulțumim Domnului și ție, frate Ior, Domnul să te binecuvânteze. Acestui rege dorim să-i aducem și noi laudă și să-i mulțumim. Iisuse, îți mulțumesc și te slăvesc. Tot ce-ți dau e atât de puțin. Mi-e dor să te întâlnesc, să te privesc și să spun cât de mult te iubesc. Cu un singur cuvânt. Un singur
asemăna, ca să fiu deopotrivă cu el, zice cel Sfânt. Ridicați-vă ochii în sus și priviți. Cine a făcut aceste lucruri? Cine a făcut să meargă după numărul în șir, oștirea lor? El le cheamă pe toate, pe nume. Așa de mare e puterea și tăria lui, că una nu lipsește. Pentru ce zici tu, Iacove? Pentru ce zici tu, Israele? Soarta mea este ascunsă dinaintea Domnului și dreptul meu este trecut cu vederea înaintea Dumnezeului meu. Nu știi? N-ai auzit? Dumnezeul cel veșnic, Domnul a făcut margine pământului. El nu obosește, nici nu ostenește. Priceperea lui nu poate fi pătrunsă. El îi dă tărie celui obosit și mărește puterea celui ce cade în leșin. Flăcăii obosesc și ostenesc. Chiar tinerii se clatină. Dar cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturii. Aleargă și nu obosesc. Umblă și nu ostenesc. Acestui Dumnezeu dorim să-i aducem laudă. Ce mare ești, o Doamne, ce mare ești și sfânt. Spun soarele și luna și vuietul de vânt. Mare ești, mare slavă.
mare ești, Doamne, cât de sfânt. Ți se cuvine lauda în veci de veci. Amin. Am cântat o cântare duminica trecută și vă invit acum să o încercăm să o învățăm împreună. Când viața ta e senină și cerul seminar, adesea, frate dragă, poate că ai uitat să-i mulțumești Domnului, privește în jurul tău, te-a binecuvântat și te-a ferit de rău. Se cuvine să-i mulțumim întotdeauna și fratele Beni după aia se pregătește cu lântenul. Cheers.
unul singur nu se schimbă și acesta este Dumnezeu. Amin. Lăudați să fie numele Lui.